Care floricii cu o doriți? Aceasta? Sărut cu una, mulțumim frumos, ați donat pentru un copil salvat de la avort. Un copil care va primi lapte praf și scutece. De iubire și grijă pentru. Sunteți un om deosebit. Voluntarii Asociației Glasul Vieții se află timp de o săptămână în Curtea Metropoliei și vor oferi flori în schimbul unei donații. Banii care vor fi adonați, părintele Dan Damaschin îi va folosi pentru a cumpăra scutece pentru nou-născuți. Consider că este o campanie foarte bună pentru copii, pentru că reușesc oamenii să-și facă ziua mai senină atât lor cât și altora și chiar contează. Am cunoscut foarte multe familii care cu greu reușesc să-și întrețină viața de zi cu zi, să le dăm o șansă la un viitor mai bun. Îl cunoașteți părintele Dan Damaschin? Da, îl cunosc. Cum se pare ceea ce face, că se luptă nu, pentru... Nu, nu are rost. Puțin ca dânsul, dar Maica Domnului îl prezincește. Floricele pentru scutecele. Este o campanie de peste 15 ani. Floarea vieții, după cum este și numele campaniei, promovează viața. Mulți părinți sunt speriați atunci când apare vestea cea bună, noi așa o numim, vestea cea bună a venirii unui prunc pe lume și sunt speriați, în primul rând, pentru că nu au cu ce să descurce. Se gândesc la lapte praf, se gândesc la scutecele, se gândesc la medicamente, dar părintele se luptă din toate puterile lui, cu ajutorul dumneavoastră, desigur, să susțină aceste mame și să le ofere încredere că totul va fi bine.